Salutare tuturor și v-am găsit la un episod Mad Production, numesc Smălălin, iar astăzi o să vorbim despre un grant de la stat oferit de către Rishi Sunak și care poate să fie în valoare de 1200 de lire, bani pe care nu va trebui să-i dați înapoi pentru că, după cum spune și numele, este un grant. Însă, ca să fiți eligibili pentru acest grant, trebuie să îndepliniți anumite condiții și în acest videoclip o să vă spun exact ce condiții trebuie să îndepliniți ca să fiți eligibili și o să aflați și dumneavoastră ce trebuie să faceți ca să aplicați pentru acești bani sau dacă sunteți eligibili. Așa că haideți să începem cu primul lucru și anume această sumă de 650 de lire și cine este eligibil pentru această sumă. Deci, această sumă este oferită oamenilor care locuiesc în Marea Britanie, însă doar 8 milioane de oameni o să fie eligibili pentru această sumă. De ce? Pentru că această sumă este oferită oamenilor care sunt pe beneficii, adică în momentul de față sunt pe un Universal Credit sau primesc Child Care Support și așa mai departe. Și dacă de mai jos spune faptul că pe lângă acești 650 de lire pentru oamenii care sunt pe beneficii, o să mai primească toată lumea 400 de lire plus 150 de lire pentru consil tax. Deci, în total, o să fie undeva la peste 1200 de lire. Însă, dacă nu sunteți pe beneficii, o să primiți doar 400 de lire plus 150 de lire pentru consil tax. Dar foarte important de știut este că nu toți oamenii o să primească acest grant, indiferent că sunt sau că nu sunt pe beneficii. De ce? Pentru că părerea mea este că oamenii care plătesc biluri, adică curent, gaze și consil tax și au acel bill pe numele lor, adică au acea factură pe numele lor, o să primească acest grant. De ce? Pentru că ar fi imposibil ca, de exemplu, dacă locuiți într-o casă și închiriați doar o cameră și plătiți chirie la cel care are actele pentru acea casă, este imposibil să primiți și dumneavoastră acest grant și acei oameni. De mai jos spune cine este clasificat ca și low income household și spune faptul că cei care sunt pe Universal Credit sau cei care au primit sau primesc beneficiile care sunt listate aici, adică Income Related Employment Support, Income Support, Working Tax Credit și Child Tax Credit, Pension Credit. Pe lângă asta, pensionarii o să primească o sumă mai mare de bani. Însă, după cum am spus, majoritatea o să primească acea sumă de 400 lire plus 150 de lire pentru consil tax, iar cei care sunt pe beneficii primesc, pe lângă acei bani, primesc încă 650 de lire ajutor de la stat. Acest videoclip a fost de ajutor și dacă vreți să vedeți un împrumut bancar în Marea Britanie, puteți să apăsați în stânga ecranului sau dacă vreți să primiți 20 de lire gratuit, puteți să apăsați în partea dreaptă a ecranului. Noi ne vedem data viitoare. La revedere!